celor dragi, după videoclipurile trecute din ultima vreme pe canalul meu de YouTube, astăzi ne aflăm la încă un eveniment special. Este un eveniment dedicat iubitorilor și pasionaților de fotografie. Cu această ocazie vă aduc aminte că este primul eveniment marca Xiaomi, încât și Xiaomi au început să organizeze evenimente. Este un workshop de fotografie realizat de Cristina Venedict, susținut de dânsa. Ne aflăm la Carolia Social House, va apăra pe ecran Carolia Social House, pe strada Madrid, numărul 4. După replica devenită celebră Xiaomi când mai testez, ei bine, acest videoclip este filmat în integralitate cu Xiaomi Redmi Note 12, dar versiunea 4G. În continuare, vă voi lăsa imagini de la acest workshop și, bineînțeles, dacă vom testa telefoane Xiaomi. Așadar, nu uitați să dați un like la canalul meu de YouTube, un subscribe și, bineînțeles, un share pe rețelele voastre sociale pentru a ajunge la cât mai mulți. La revedere!